Bine ne-am reîntâlnit într-o nouă emisiune în cadrul șirului dedicat nașterii și sarcinii împreună cu Dita Debner, educator prenatal, trainer de educator prenatal. Sunt Florin Cătană și doresc ca să continuăm pe baza unei idei discutate în emisiunea anterioară legată de sarcină, ce anume comportă, ce anume se produce, cum trebuie să abordeze la modul general și vom intra în ce în ce mai specific atât viitoarea mamă, cât și viitorul tătic, de ce nu, sarcina. Păi, în primul rând, ar trebui să se relaxeze viitoarea mamă, pentru că... Asta mi se pare un lucru interesant. Da, pentru că în momentul în care faci testul de sarcină, intri așa, ca într-o vrie, gata, acum trebuie să mă la medic, acum trebuie să văd cu ecograful ce are, dacă n-are, dacă și așa mai departe. Gândindu-ne că totuși specia umană se procrează de 175 de milioane de ani. Îți dai seama? Adică noi am reușit, fără tehnologia și medicina din ultimii 20-30 de ani, să supraviețuim. Dacă era ceva în regulă cu nașterea și cu sarcina până atunci, probabil că ne-am fi stins ca și omenire. Dar femeia cred că trebuie să-și aducă aminte că ea poate și că este construită pentru a putea duce o sarcină, a o crește, a se bucura de ea, pentru că asta uită. Noi, în momentul în care aflăm că suntem însărcinate, dăm fucuța repede la doctor, să vedem dacă are mânuțe și piciorușe. De parcă noi nu mai avem încredere în procesul acesta, oricum miraculos, care se întâmplă. Da? E procesul de creație al copilului și cu cât copilul este mai nebruiat și mama mai relaxată, cu atât colaborarea dintre cei doi se desfășoară în condiții optime. De ce zic colaborare? Că în corpul mamei există acei hormoni care apar în momentul nașterii, în momentul sarcinii, care păstrează acel intrus care este embrionul care se dezvoltă în făt și după aceea se va naște. Dacă noi nu am avea o colaborare între făt și corpul mamei și mama, acest embrion n-ar putea să existe acolo. La ce te referi colaborare? Cum se realizează această Păi, în primul relație? rând, copilul, în momentul în care se instalează în burtica mamei, schimbă complet sistemul hormonal al mamei. Deci mama, din cauza aceasta, are stări de nervozitate, de ciudățenii, de, eu știu, toane, exact, în momentul în care rămâne însărcinată. Pentru că nu este obișnuită cu hormonii care circulă în timpul sarcinii, nu sunt acolo și normal în viața ei de zi cu zi. De aceea ea se schimbă în momentul în care rămâne însărcinată și păstrează acea sarcină. Ceva se transformă în organismul viitoarei mame. Totuși, cunosc din experiență viitoare mame care se manifestă într-un anumit fel, mai puțin anormal, așa, să spunem în ghilimele, deși e normal, și mame care, datorită acestor modificări de care spui, se produc în organismul aceste transformări care duc la anumite manifestări mai puțin obișnuite, mai puțin cunoscute de viitorul tătic. Cum să se interpreteze lucrurile? De ce unele mămici sau viitoare mămici te referi dacă se transformă de grețuri și de... Exact. Deci au manifestări mai puternice, semne, simptome mai puternice, mai greu de acceptat, nu sunt obișnuite cu ele și altele nu. Da, și de ce tăticii se îngrașă, au grețuri și așa mai departe, că se preia, da, din simpatie. Da, este un subiect foarte controversat aici, pentru că sunt unele femei care au o sarcină absolut superbă și nu au niciun fel de probleme, pentru că ele sunt și ele mai pozitive și mai pregătite, probabil, și nu au atât de multe traume de rezolvat din frageda copilăriei și din viața intrauterină și de la naștere. Și sunt femei care, efectiv, stările de greață, vomă și alte, zicem, neplăceri ale sarcinii, care nu sunt musai, dar care nu știm noi că nu sunt musai, trec prin sarcină greu. Da?
Aici vorbim despre acceptare. Pentru că în momentul în care apare sarcina, toată viața unei femei este dată peste cap. De ce? Pentru că vestea unei sarcini aduce cu ea foarte multe semne de întrebare pentru viitorul ei. Ce se întâmplă cu viața ei, cu cariera ei. Toate femeile știu că în momentul în care apare un copil, să zicem vreo 2 ani, sunt sacrificați pe mămicie, da? Adică nu mai știi cum te cheamă de nesomn, încerci să te adaptezi cumva la viața în 3 sau dacă ai și gemeni în 4. Dinamica cuplului se schimbă. Eu îmi dau seama că și la mine și la toate femeile se schimbă. Există o viață până la naștere și o viață după naștere. Deci cumva și mama renaște. Și mama renaște și mama se transformă. Pentru că va cunoaște o altă latură foarte profundă și foarte ancestrală. Pentru că poate în viața asta nu a mai fost mămică, dar sigur există amintiri din alte vieți în care a fost și mamă, și tată, și whatever. Hai să vedem concret, specific. În zilele noastre, în care societatea de consum, în care femeia, în general, la modul general, este setată, în ghilimele, să devină, cum numesc eu, businesswoman. Cum se face trecerea de la această profesie de businesswoman la profesia de mamă? Ce anume se produce în organism, cum percepe, trebuie să abordeze, ce trebuie să cunoască. Discutasem în emisiunea trecută vis-a-vis importanța, necesitatea informării, a cunoașterii din momentul concepției, pe tot parcursul sarcinii, până la naștere și după naștere. Da. Dar, concret, specific, ce trebuie să facă mama, cum trebuie să abordeze sarcina? În primul rând, femeia de obicei, chiar dacă mamă, se bucură că poate își dorește foarte mult acest copil sau poate a fost o surpriză, nu era momentul, da? Este un șoc pentru ea, pentru că o va înfrâna din toate planurile ei de viitor. Chiar dacă noi știm că viitorul nu e sigur și că oricum ziua de mâine... Asta e bine sau e... Este un șoc pe care îl trăiesc toate femeile. Și acum, în funcție de cum prelucrează ele acest șoc, că este un șoc emoțional, când își dau seama că, ok, urmează un bebeluș, oare eu sunt o mamă bună? Oare o să mă accepte că nu știu să gătesc sau că nu-mi pierd timpul prin bucătărie? Oare o să accepte că am acest stil de viață? Oare o să accepte că, de fapt, eu nu o să am foarte mult timp? Pentru că până acum m-am axat foarte mult pe carieră. Oare cum o să fac eu să nu mai fiu businesswoman și femeia cu targeturi și cu foarte multe planuri și acum dintr-o dată să devin doar mamă? Feminismul în zilele noastre a fost, poate, într-un fel, înțeles într-un anumit sens. Da? Femeia este mai nou în funcție de conducere, are targeturi, e multitasking, femeia care le face și pe toate. Și trântește și casa, și jobul, și familia, și tot. Dintr-o dată află că este însărcinată și brusc îi se schimbă toate planurile. Ce face cu cariera, ce face cu toate planurile de viitor și încep întrebări. Oare o să fiu mama potrivită pentru acest copil? Oare copilul acestuia o să-i convină că eu nu gătesc sau nu am timp de lucruri de-astea casnice? Oare? În funcție de cum își prelucrează ea și cum reușește să treacă peste acest șoc inițial, care chiar dacă sarcina a fost dorită, toate femeile au acest șoc. În funcție de cum își prelucrează ea aceste noi emoții, ea va percepe sau nu sarcina cu diferite, să zicem, senzații neplăcute. Simptome. Și acum, foarte multe femei zice, da, dar eu mi-am dorit acest copil. De ce am grețuri? De ce am stări de vomă? De ce am, eu știu, alte neplăceri ale sarcinii clasice? Nu este clasic, dar zic că le știm. Nu este de ceea ce face ea conștient, ci este în funcție de programele pe care le-a acumulat
timp de o viață, mai ales în primii 3, 4, 5, 6, 7 ani de viață, că românul spune, cei 7 ani de acasă. Nu numai aia 7, sunt și cei dinainte, deci anul dinainte de naștere. Deci acei primi ani ne imprimă o anumită conduită în viața aceasta. Și condiționează într-un fel? Condiționează clar, pentru că noi reacționăm în funcție de acele lucruri învățate atunci, în acea perioadă. Și atunci, în loc să ne speriem și să ne lăsăm copleșite de aceste întrebări care sunt existențiale, ar fi interesant să facem o retrospectivă a propriei noastre nașteri și să ne întrebăm mama, dacă este posibil, cum s-a comportat ea în momentul în care afla că e însărcinată cu noi, cum a născut, dacă se iubeau, ca și cuplu, dacă m-am născut într-o familie în care m-au dorit, dacă poate au vrut băiat în loc de fată și am ieșit fată. Deci toate aceste lucruri se pot rezolva la nivel subconștient în momentul în care le aduci în conștient și le pui mâna pe ele, chiar dacă dor. Dar e foarte important să știu dacă am fost un copil dorit, dacă ai mei s-au bucurat, dacă am avut o naștere frumoasă, dacă am fost despărțită de mama mea după naștere, ca să pot să-mi prelucrez eu propriile mele emoții cu propria mea sarcină. Și atunci, sunt femei care timp de 9 luni suferă de anumite neplăceri. Pentru că în subconștientul lor nu se schimbă nimic, nu este rezolvat niciun conflict din acea perioadă. Și încă un punct. De ce credeți că sarcina durează 9 luni de zile? Este un timp de acomodare al organismului și al psihicului nostru cu schimbarea majoră care vine odată cu nașterea copilului nostru. Și atunci, de ce se spune că ai clasic, da? De ce se spune că ai grețuri în sarcină doar în primele 3 luni? Dacă treci de primele 3 luni, ai scăpat. Păi, nu este un termen, da? Sunt femei care o duc așa 9 luni de zile. Dar în primele 3 luni, efectiv, corpul și psihicul, de fapt, se acomodează cu noua circumstanță care apare brusc în viață, da? Pentru că toată lumea se gândește, nu sunt pregătită pentru sarcină, îmi trebuie o casă mai mare, îmi trebuie un job mai bun, îmi trebuie. Nu, copilul nu vine în funcție de ce job ai, ce mașină ai, ce conturi, cât de mare e casa. Copilul vine pentru că are nevoie de experiența alături de tine. Și atunci copilul își alege exact mama care să-i ofere experiențele de care are nevoie ca el să crească în viața asta. Eu știu că e un concept nu foarte popular, dar este un concept bazat pe lucruri care le confirmă parapsihologii, mediumurile, care sunt sute de cărți care s-au scris despre copii care își aduc aminte de cum era viața dinainte, de cum și-au ales părinții și de cum și-au ales anumite circumstanțe și anumite vieți pentru ca să-și îndeplinească un destinul lor. Și atunci, dacă eu aflu toate lucrurile astea ca și viitoare mămică, în momentul în care eu știu că copilul acesta m-a ales, deja eu mă liniștesc, pentru că îmi dau seama că m-a ales copilul ăsta, înseamnă că îi convine, nici că nu știu să gătesc, nici că sunt carieristă, nici că... De ce spui tu, reiese, după mine, un cuvânt cheie în acceptarea noii sarcini, și anume relaxarea. Cum poate realiza o femeie în societatea de astăzi, pentru că cu toții ne învârtim în acest context al societății de consum, al societății puse pe realizări, cum poate să accede, cum să se relaxeze o femeie, dacă poți să spui în cuvinte simple, noua sarcină. Eu, sau femeia businesswoman, cum să realizeze lucruri, cum să accepte modificările care se produc în organismul ei, în trupul ei, odată cu sarcina. Foarte simplu. În primul rând, dându-și voie, adică dându-și timp. Pentru că nu rămâne însărcinată azi și mâine naște. Adică
universul ăsta ne-a dat timp să ne acomodăm cu anumite lucruri care ne-au răvășit brusc. Da? Și atunci și ieșirea din câmpul muncii, da? Ne dă un anumit timp. După 6 luni să ne luăm acel concediu prenatal. Relaxarea vine din cunoaștere. Deci dacă eu încep să mă informez, o să mă relaxez. Pentru că unde apare frica, de fapt? Frica apare din necunoștință. Din faptul că îmi lipsesc niște informații, iar e 100% că nouă femeile ne lipsesc toate informațiile legate de ceea ce știe să facă corpul nostru în momentul în care rămânem însărcinate și în care naștem. Pentru că toată informația asta este foarte bine înregistrată instinctual în fiecare corp al fiecărei femei, dar noi la nivel conștient nu mai accesăm acest instinct. Pentru că suntem multitasking, suntem femei în poziție de conducere, facem totul pentru că vrem asta, deci foarte mult avem obiective, vrutul, obiectivele, da, deci toate lucrurile astea ne depărtează de fapt de la instinct. Deci, cu alte cuvinte spui, corpul unei femei este de la natură înzestrat și trebuie să-i dăm relaxarea, să fim liniștite cu acest demers natural, pentru că corpul femeii... Da, și culmea este că femeia și face instinctiv lucrurile astea în momentul în care află că e însărcinată. Își schimbă dieta brusc, renunță la lucruri nocive, măcar își dă silința, da? Începe să se informeze ce ar fi asta, așa ar fi normal. Mai sunt și femeile care zic, dom'le, eu n-am timp de asta, medicii se ocupă de așa ceva, eu mă predau și îmi predau de fapt nașterea lor. Asta e o abordare care nu o să o scape nici de frici, nici de grețuri, nici de toate neplăcerile sarcinii, nici de emoțiile pe care nu poate să le țină ca într-o cuctă care dă să explodeze, pentru că toate emoțiile alea reprimate vor scoate la suprafață tot felul de neplăceri, afecțiuni, care o să o deranjeze până când, de fapt, corpul strigă, help, ajutor, vreau să știi ce se întâmplă cu tine ca să înțelegi niște lucruri. Și atunci, nici nu trebuie să facă foarte multe, ar trebui să-și asculte propriul corp mai degrabă, pentru că nimeni nu poate să te învețe ce să faci. Corpul tău oricum îți semnalizează tot. Gândiți-vă că noi rămânem însărcinate și dintr-o dată ne apar pofte. Păi de ce nu se spune că avem aceste pofte și înainte? Pentru că instinctiv corpul îți spune ce ar vrea să mănânce, ce îi lipsește. De exemplu, ne vine să mâncăm foarte multă ciocolată. Da? Dacă am ști ce înseamnă asta, ne-am ocupat un pic de o suplimentare cu magneziu. Da? Dar noi nu știm și atunci mâncăm ciocolată, că dacă îi trebuie corpului ciocolată, mâncăm ciocolată. Dar nu asta înseamnă hrană care să te și ajute să ai sarcina, să o porți, să mănânci nutritiv. Da? Toate lucrurile astea ți le spune corpul. Corpul îți dă, de exemplu, ai aflat că ești însărcinată, te lovește somnul. Îți vine să dormi la prânz de la 1 la 2 și zici, doamne, dar n-am mai făcut asta de când eram copil, cum aș putea să fac? De ce face corpul asta? Pentru că energia de care este nevoie ca bebelușul să se autocreeze acolo în burtica mamei este foarte mare și dă un consum foarte mare de energie, iar mama resimte asta ca o oboseală. De aceea femeile proaspăt însărcinate, chiar dacă sarcina nu-i grea sau încă nu-i mare, resimt această nevoie de a dormi. Deci corpul ne semnalizează că vrem mai mult somn, mai multă odihnă, ne schimbăm, inclusiv pantofii, da? Femeile renunță la tocuri, își iau haine mai legere, nu-și mai ascund burtica. Deci, teoretic, dacă ne ascultăm corpul știe ce să facă. Deci să înțeleg că există nevoia de o anumită prioritizare în noul mod de viață, să dai ascultare cerințelor corpului și să dai întâietate. Acum trebuie să las deoparte anumite lucruri pe care le făceam înainte și să dau ascultare cerințelor corpului. Să-i dau mai mult somn, să-i modific dieta, să-i satisfac noile nevoi. Exact acesta este firescul care se și întâmplă.
cel mai frumos e când își dau voie femeile să... Și, practic, de aici vine relaxarea. Da. Dar relaxarea vine și din informare. După informare vine încrederea, pentru că își redobândește femeia încrederea că este perfect construită pentru a putea crește și crește în burtica ei și a naște copilașul. Iar încrederea asta îi va reînvia cumva instinctele pe care le are ca femeie. Pentru că dacă ar putea și bărbații să nască, ar naște și bărbații. Dar instinctul ăsta de femeie e al femeii. Ea naște și ea dă naștere. Ea duce specia mai departe. Deci, practic, acceptarea acestei puteri a naturii conferă tocmai liniștea, relaxarea și exact. Puterea interioară, să ducă la bun sfârșit. Acum, sarcina. dacă am trăi undeva într-o țară zen, unde toată lumea e plină de pozitivism și toți sunt optimiști și minunați și viața e În Bhutan. excelentă, în Bhutan, da, unde există Ministerul Fericirii, da? Ar fi minunat. Doar că noi, chiar dacă simțim toate lucrurile astea în corpul nostru, pentru că corpul ne spune și ne atrage atenția, hello, mai e cineva acolo, ai grijă mai multă de tine, hrănește-te mai bine și așa mai departe, fă mai multe pauze. Ai alte priorități. Ai alte priorități, se schimbă prioritățile, clar. Problema este societatea. Problema este ceea ce ne înconjoară, pentru că noi trăim într-o viteză. Noi trebuie să facem lucrurile într-o anumită viteză ca să funcționăm. Noi ne sunt cerute anumite lucruri, da? Deci noi trebuie să ne conformăm. Și atunci femeia, în momentul în care vrea să schimbe ritmul, deja parcă nu se mai potrivește cu nimic din ce ești. Aceea e grea ruptura asta, pentru că restul lumii nu înțelege de ce dintr-o dată ea vrea să se schimbe. Și atunci informațiile pe care le primim despre sarcină și așa sunt cele care le primim de la televizor. Unde ce vedem? Oroare și comedii care nu prea sunt comedii, în care femeia urlă, țipă, sarcina este pe lângă toaletă, da? 9 luni de zile, femeia suferă, îi se umflă picioarele, e o chestie indezirabilă. Rar mai vezi, de exemplu, acum, femei care se îmbracă sexy și care își arată burtica și care sunt mândre și strălucesc și nu știu. Am văzut recent o paradă de mode pentru gravide. Deci, uite că practic, cred că trebuie reorientarea sau schimbarea de atitudine vis-a-vis de sarcină spre natural, spre firesc, spre ceva foarte normal. De aici rezidă relaxarea, liniștea. Concret, dacă se poate, pe stadiile evolutive, pe trimestre, pe luni de sarcină, care ar fi modificările la care să se aștepte, modificările posibile la care se aștepte viitoarele mămici? În corpul lor. În primul trimestru sunt aceste modificări sau în al doilea trimestru apar alte modificări. Da, pe internet chiar găsești foarte multe informații despre fiecare săptămână, despre săptămânile în care fătul se dezvoltă într-un anumit fel, iar mama vede pe propriul ei corp ce se întâmplă cu ea și cum se întâmplă. Problema este că ea, dacă nu are acea liniște și acea încredere, va externaliza tot acest proces de sarcină și îl va pasa altcuiva în mâini care să-l urmărească, să îi spună diagnostice, să îi supravegheze și așa mai departe sarcina. Să evalueze bebelușul? Exact. Deci în momentul în care ea externalizează, da, e un cuvânt bun, pentru că copilul stă în noi și comunicarea cu copilul nostru este absolut directă. Mama simte, dacă ceva nu e în regulă, mama simte. Plus că există niște simptome care corpul ți le dă, da? Se știe că corpul posedă o inteligență născută prin care el, dacă embrionul sau fătul nu este viabil, îl elimină, îl autoelimină. Iar mama nu trebuie să facă absolut nimic pentru a face ceva în sensul acesta, ci pur și simplu va trebui să aibă răbdare ca să vadă dacă se întâmplă ceva sau dacă fătul e ok și rămâne. Deci corpul are această inteligență născută de a avorta un făt, un embrion, până în 12 săptămâni.
După 12 săptămâni, dacă corpul acceptă sarcina și totul se dezvoltă minunat în acea sarcină, corpul face tot posibilul să păstreze această sarcină. Aceasta este, de exemplu, și atitudinea medicală americană, care spune așa: dacă corpul consideră că acest făt este viabil, îl păstrează și după 12 săptămâni. Noi, ca medici, vom face tot ce este posibil și tot ce ne stă în putință să păstrăm această sarcină după 12 săptămâni. Dacă corpul a ales să avorteze acest embrion, noi nu o să intervenim, pentru că noi nu putem fi Dumnezeu care să zică nu, noi îl ținem cu orice preț, pentru că nu știu care este acel orice preț. Din păcate, în România, atitudinea asta mai relaxată și mai ok, avem încredere în corpul feminin, nu a fost acceptată, pentru că noi am adoptat cumva modelul francez. Francezii ce fac? Noi păstrăm orice sarcină cu orice preț de la început. Și atunci bombardează mama cu hormoni artificiali să păstreze orice fel de sarcină cu orice preț, nu contează. Și atunci, la orice fel de neplăcere, când de fapt corpul semnalizează o problemă, pentru că corpul ce face? În momentul în care are o problemă, cum face? Semnalizează prin durere. Știm Simptome. asta. Simptome. Acele simptome pot fi doar sângerări. Acele sângerări nu trebuie să fie fatale. Adică gata, am avut o sângerare, pierd copilul. Dacă corpul consideră că copilul e viabil, acele sângerări se vor opri și își va continua bebelușul evoluția. Sunt foarte, foarte multe exemple în care mămicile s-au dus în sarcină mult prea devreme la așa zisele ecografii, în care li s-a spus, medical vorbind, un diagnostic absolut corect. Nu se vede embrionul, nu se vede sacul, sacul e gol, sacul amniotic, în fine, nu contează, nu-i vedem bătăile inimii bebelușului, astfel încât trebuie avortat, că este ceva care nu are niciun sens acolo. Și atunci foarte multe mămici au făcut asta, au avortat, iar foarte multe mămici au zis nu, eu mai vreau să mai stau să văd, sau foarte mulți medici au zis, cei care acceptă ideea americană, da, hai să vedem cum evoluează, pentru că corpul știe să rejecteze sarcina neviabilă. Și atunci au descoperit că după încă 3-4 săptămâni, când s-au dus la alt ecograf, copilul exista, era acolo, avea inimioară, avea tot. Deci, toate aceste lucruri pe care le face mama din lipsă de informare și pentru a-și crea acea siguranță că totul e bine, pe care nu și-o ia din informare, ci pur și simplu dintr-un diagnostic, dat de un aparat, câteodată sunt nocive. Pentru că sunt foarte multe femei care au avortat, care poate că erau ok copiii, dar nu au fost sfătuite așa, pentru că, nici medici au zis, doamne, e sacul gol, e copil fără bătăie inimii, deci nu are sens. Dar lucrurile astea se întâmplă și se întâmplă în România mai mult decât în alte țări. De exemplu, în nicio țară europeană nu se fac mai mult de 2-3 ecografii într-o sarcină. La noi se fac săptămânal sau lunar. Depinde cât de iscusit este medicul să inducă femei o frică că ar putea pierde ceva. Și acum, nicio instituție și nicio asociație, de exemplu Asociația Europeană de Ultrasunete și nici cea americană, nu recomandă ecografiile 3D, 4D sau 5D. Sunt mofturi. Femeia vrea să vadă o imagine. La ce o ajută când știe că bruiază acel făt în dezvoltare? De muncă. Da, sau să zică că seamănă cu tati. Sau... Da, lucrurile astea nu se cunosc și așa cum nu se cunoșteau acum 50 de ani că razele X, da, radiografiile dăunează, așa cum se știe, că dăunează gravidelor, dăunează sarcinii, se făceau. În momentul în care a apărut noul aparat introdus în spital de un medic care efectiv vedea niște tumori, făcea analize la niște tumori cu ecograful, că ecograful de fapt ce a fost? Un aparat folosit în industria de construcții unde detecta metale în pământ. Și omul ăsta s-a gândit, hai să analizez niște tumori scoase, operate, da? Să vedem ce fel de imagine îmi dau.
Ecografic vorbind. Și astfel ecograful a fost introdus în spitale fără suficient de multe cercetări și așa mai departe. Dar istoria asta puteți să o citiți. Sunt destule site-uri care trag un semnal de alarmă și chiar și Institutul Cochrane spune că ecografia în sarcină, că vorbim despre sarcină, nu ecografia în general. Ecografia în general nu dăunează omului care o face, dar dăunează foarte mult dezvoltării fătului din burtică, procesului de dezvoltare, dar mai ales în primele 12 săptămâni, când știm că la 12 săptămâni fătul este perfect viabil, deci el are toate sistemele perfect funcționale și crește de atunci încolo și nu cu viteza cu care a crescut până atunci, ci mai încet de atunci încolo. Deci ar fi frumos să ajungă aceste informații la cât mai multe mame, ca ele să nu se mai grăbească atât de repede. Hai să vedem ce mai e acolo. Hai să avem răbdare, să vedem ce alege corpul, să fim încrezătoare, da, pentru că oricum nu se poate face nimic. Sunt foarte bune ecografiile în sarcină, să găsești malformații care după aia să știi că copilul în momentul în care se naște va avea nevoie de operație pe cord sau eu știu. Dar cele mai multe diagnostice care se dau sunt aproximative. Se știe că un diagnostic la ecografie este doar 30% veridic. Ce facem cu restul de 70%? Punem femeia într-o stare de anxietate profundă, de frică, de grijă și ea în loc să se bucure în următoarele 6 luni de sarcină și de copilașul ei, va sta îngrijorată și va influența copilul cu aceeași neîncredere pe care ea o are. Pentru că copilul simte dacă mama nu are încredere că el e bine și că e sănătos. Și toate lucrurile astea au repercusiune asupra psihicului și emoțiilor acestui copil. Iar în momentul în care noi descoperim legătura asta emoțională între mamă și copil, ne dăm seama cât de important e tatăl, da, care trebuie să o susțină emoțional, societatea, da, care nu te susține cu nimica emoțional, ci preferă să-ți dea în cap cu fiecare chestie. Și atunci, normal că femeii moderne este foarte greu să își privească sarcina cu o stare de zen. Pentru că toată lumea nu-i arată că e posibil așa ceva. Să vorbim puțin despre rolul tăticului. Pe lângă noul job, să spunem, de a aduce gunoiul, de a mai spăla vasele, de a face curățenie, pentru că viitoarea mamă are deja alt job. Așa. Care ar fi implicarea lui emoțională, psihică, motivațională, poate, în perioada sarcinii? Iar face foarte bine să afle și el, la fel ca și viitoarea mămică, de toate aceste lucruri. Pentru că dacă nu le înțelege, deci e importantă și relaxarea tăticului. Da, normal. Pentru că dacă tati nu e relaxat, mami nu are nicio șansă să se relaxeze, pentru că tati va zice, dar n-ai făcut asta, aoleu. Dacă și tatăl află toate informațiile astea și ei iau de comun acord niște hotărâri, își asumă hotărârile, pentru că nu-i tot una să-ți iei hotărârile în funcție de ce face restul lumii. Pentru că restul lumii nu vine să îți aducă o cană cu apă dacă ți-o fi rău. Deci sunt niște hotărâri foarte importante care implică și o nouă viață, un copil, un stil de viață, o familie. Nu mai vorbim despre mine și tine. Vorbim despre un copil care vine și tu trebuie să iei niște hotărâri pentru acest copil, care îl implică foarte direct. Și atunci, un tătic neinformat zice, las că înveți tu, du-te tu la cursuri, du-te tu și fă aia, este că treaba ta. E treaba ta. Mama nu se va simți, nu va fi sprijinită în felul acesta, pentru că până la urmă nu e copilul ei, e copilul lor și e familia lor. Nu poți să lași lucrurile astea doar în baza ei, pentru că ea nu poate să ducă atâta. Oricum are problemele ei hormonale, de vulnerabilitate mărită, de decizii, de viața ei, că bărbatul merge mai departe la servici, nu își schimbă cariera, nu trebuie să facă nimic. Mama, dintr-o dată, nu mai poate să facă lucrurile astea și atunci trebuie să existe, de aceea există un cuplu. Pentru că are nevoie de sprijin. Dacă nu, am face toți copiii singuri.
și ne-am crește singuri. Dar nu despre asta vorbim. Vorbim despre cuplu, despre familie, despre familia mai lărgită, deși nu e bine să-ți amesteci soacra și mama și toate alea, dar implică toate lucrurile astea. Și atunci, normal că tăticul trebuie să știe și la aceleași lucruri. Și de aceea e bine să-l târâm la cursuri. Sau să-i dăm să citească. Sau să-i citim. Să fie informat. Să fie informat, exact. Deci, în concluzie, un sfat pentru viitorii părinți, și mama și tată, să fie relaxați, să fie împăcați, să accepte noul curs firesc, natural al vieții lor, să primească această modificare cu deschidere, cu înțelegere, să studieze, să se informeze. Mă zici multe deja aici. Deci îți dai seama că unii oameni trebuie să schimbe stilul de viață dacă fac toate lucrurile astea împreună. Din tot ce spui tu, cam reiese lucrul ăsta. Da. Pentru că sarcina, nașterea, e aducerea pe lumea unui nou copil. Nu este, aș mi-aș lua o mașină. Mașina, peste 2 ani mă plictisesc de ea și pot să o schimb. Exact. Copilul pe toată viața. Deci e o modificare a cursului vieții. Da, și tocmai asta este frumusețea, că femeia, în momentul în care rămâne însărcinată, se schimbă. Din fată devine femeia, din femeie se transformă în mamă. Și același lucru îl parcurge și tatăl. Din băiat se transformă în bărbat și din bărbat tată. Deci nu e că doar e treaba ei, e treaba lor. Și e treaba lor că au contribuit împreună la apariția acestei sarcini și e treaba lor să vegheze asupra siguranței venirii acestui copil. Acum joc rolul unui viitor tătic, aș putea să joc rolul unui viitor tătic, să recomand, să propun, să sfătuiesc viitorii tătici să aibă răbdare, să fie atenți, să fie grijulii, să se implice în viața în continuare de cuplu în care iubita sau viitoarea mamă e însărcinată. Altfel, oricum, cuplul nu are nicio șansă de supraviețuire dacă nu se întâmplă asta. Ori are șanse de supraviețuire jalnice, pentru că nu femeia, de fapt, ține totul cumva în mâini, emoționalul, pentru că aici vorbim de emoții, da? De viață, de iubire, de emoții profunde. Dacă acolo ceva nu e în regulă, totul se strică. Deci nu e că trebuie să facă, ar fi bine, pentru că echilibrul acesta se strică dacă nu avem grijă. Adică n-ai cum să rămâi la fel de nepăsător pentru că las că se ocupă ea și viața să meargă bine mai departe. E imposibil, la un moment dat femeia clachează și momentele de după naștere sunt intense și sunt grele pentru că ea va fi privată de somn, nu va mai putea avea grijă de ea atât de mult cum avea înainte, deci copilul îți ia 100% atenție, timp și tot ce trebuie. Și dacă cuplul nu e sudat, e greu. Deci chiar are tot interesul ca bărbatul să-și urmeze femeia și să o susțină și în această perioadă a vieții, care poate să transforme cuplul și să-l pună clar pe alt nivel mult superior. Deci e un salt, efectiv, care se poate face în momentul acesta. Îți propun să discutăm și despre alte aspecte în următoarele. Să ne ajungă timpul, da. E oricum un pas înainte și e binevenit. Deci propun să continuăm această discuție într-o ediție următoare, într-o emisiune următoare, să abordăm specific pe rând câte un subiect legat de sarcină și de naștere, pentru a lua deciziile cele mai potrivite, cei care sunt în această situație. Mulțumesc încă o dată, Rita Demner. Ne vedem la episodul următor.